Bine v-am găsit la o nouă ediție a știrilor. Într-o serie de incidente tulburătoare, steaguri reprezentând zeități hinduse au fost instalate cu forța pe acoperișurile mai multor biserici din India. În aceeași zi, un incident similar a avut loc într-un alt stat din India, unde pe acoperișul casei unui pastor creștin a fost instalat un steag hinduz. A fost amenințat de mulțime, care i-a promis represalii violente dacă îl înlătură. Mai târziu, în acea seară, liderul creștin a fost luat în custodia poliției și apoi întemnițat sub acuzații false de tulburare a comunității. Aceste acțiuni, condamnate ferm de comunitatea internațională, au generat un val de anxietate și frică printre minoritățile religioase din India. În timp ce liderii creștini și membrii altor minorități religioase se confruntă cu intimidări și amenințări, organizațiile pentru drepturile omului atrag atenția asupra creșterii persecuției creștinilor în India. Situația alarmantă este evidențiată și de Global Christian Persecution Index, care plasează India pe locul 11 într-un clasament al persecuției creștinilor. În ciuda apelurilor la acțiune și îngrijorării exprimate de comunitatea internațională, mulți creștini din India se simt izolați și nesiguri în propria lor țară. Un predicator creștin din Marea Britanie a fost găsit vinovat și condamnat pentru încălcarea zonei tampon a unei clinici de avorturi pentru că ținea în mână o pancartă cu un verset biblic. Pe pancartă erau scrise cuvintele Psalmului 139 cu versetul 13. Tu mi-ai întocmit rărunchii, tu m-ai țesut în pântecele mamei mele. Judecătoarea Catherine Verghese a declarat că, deși protestul lui Green a fost unul pașnic, acțiunile sale încalcă legislația. Citez. Citatul din psalm care menționează pântecele mamei mele a fost un act de protest față de avort. Existau versete mai puțin controversate pe care le-ar fi putut afișa. Nu pot ajunge la altă concluzie decât că afișarea versetului a fost un act de dezaprobare a avortului, un act interzis, a declarat aceasta. Citez din nou. În calitate de creștin ar trebui să am dreptul să pot predica liber pe tot teritoriul țării. Psalmul 139 se referă la faptul că toți îi aparținem lui Dumnezeu încă de la concepție. Zonele tampon din jurul clinicilor de avort și această condamnare reprezintă un atac direct asupra Bibliei și a libertății de exprimare. Nu am de ales decât să continui să mă apăr și să lupt pentru dreptate, a declarat Green. Sâmbătă, 3 februarie, preotul Nicodemus Nabel, însoțit de jurnalista germană Natalie Amiri, a fost atacat de doi tineri evrei ortodoxi în cartierul Armian din orașul vechi al Ierusalimului. Într-o postare publicată pe X pe 5 februarie, preotul a distribuit 2 videoclipuri cu altercația. În timp ce unul dintre tineri scuipă la vederea preotului, celălalt încearcă să o împiedice pe jurnalistă să filmeze. Patriarhia Ierusalimului condamnă agresiunea și precizează că aceste acte de ură sporesc sentimentul de nesiguranță al creștinilor din Țara Sfântă. Und damit verabschieden wir uns aus Jerusalem. Ciao. That I know for the police that you were attacking me. But you cannot do this. Don't take a picture, take it down. You know, come Take on, it down. this is not. You are touching me. You have no right to touch me. You have no right to spit on me. בוא תצלם אותי! בוא תצלם אותי, השרמוטה, בוא, אל תיגע בי, אל תיגע בי! אל תיגע בי, אתה תסתום את הפה שלך, שאני לא אפרט אותך לפה, לגל שלא תסתום אותי, תזהר ממני. Citez. Nu sunt supărat pe ei. Mă rog pentru ei. Sper să învățăm pe tineri că religiozitatea nu înseamnă a fi unul împotriva celuilalt, a declarat preotul. Până data viitoare vă invit să rămâneți informați.